Povestea globulețelor. A fost odată un meșter sticlar. Toată ziua lucra în atelierul lui ca să-i poată hrăni pe cei doi copii, o fetiță și un băiat. Mama lor se prăpădise de mult, iar meșterul încerca să-i crească așa cum știa că și-ar fi dorit ea. Copiii erau cuminți și încercau și ei să ajute cum puteau mai bine. Fata avea grijă de casă, iar băiatul încerca să deprindă meșteșugul tatălui. Într-o bună zi, băiatul s-a gândit să-i facă o surpriză părintelui său și a încercat să facă singur un vas. Dar oricât s-a străduit, vasul nu a căpătat forma pe care și-o dorea, ci a rămas doar un balon de sticlă. De teamă să nu-și supere tatăl, băiatul i-a pus o mică agățătoare de sârmă și l-a dăruit surioarei să se joace cu el. Fetița moștenise de la mama sa talentul de a picta, așa că în serile lungi de iarnă, stând în fața focului, a pictat micul balon de sticlă. Peste agățătoarea de sârmă a pus o delicată panglică roz luată de pe o rochiță veche. Când i-a terminat, a dat fuga să-l arate tatălui ei. Tocmai atunci, la ușa atelierului se oprise un alai mare și strălucitor. Chiar împăratul și împărăteasa țării veniseră să vadă sticlăria făcută de meșter, despre a cărei frumusețe se dusese vestea. Emoționată, fetița s-a pitit după bradul ce străjuia intrarea. De teamă să nu spargă micul balon, l-a strecurat între crengile bradului. Când să treacă pragul, împărăteasa și-a aruncat ochii spre brăduț și s-a oprit exclamând: „Ce-i minunăția asta?” A întins mâna să-l ia, dar fetița îl ținea strâns. Sfioasă, a ieșit în fața împărătesei. „Este jucăria mea, înălțimea voastră. Fratele meu a făcut-o și eu am pictat-o.” După ce s-a gândit o clipă, i-a întins micul balon împărătesei. „Dacă vă place așa de mult, vi-l dăruiesc. Mama mea spunea că atunci când îi faci cuiva o bucurie, îngerii zâmbesc.” Împărăteasa s-a plecat și a sărutat cu lacrimi în ochi copila pe frunte. „Îți mulțumesc, fată frumoasă. Mama ta avea mare dreptate, dar nu pot să-ți iau jucăria. Când am văzut-o în brăduț, m-am gândit că aș putea o folosi să împodobesc bradul de Crăciun de la palat. Așa că vă rog să faceți cât de multe puteți până în ajun, iar eu am să vă răsplătesc pe măsură.” Când au văzut invitații la marele bal cât de frumos era bradul împodobit cu micile baloane de sticlă pictată, s-au grăbit cu toții să-i comande meșterului pentru anul și pentru anii următori. Pentru că semănau cu globurile de cristal ale vrăjitorilor, dar erau mult mai mici, toată lumea le-a spus globulețe. Așa că meșterul și copiii lui nu au mai avut niciodată grija zilei de mâine, iar urmașilor fac și astăzi globulețe și aduc culoare și strălucire multor brazi de Crăciun. Și-am încălecat pe roată și v-am spus povestea toată.